dragii mei, eu sunt Violet și vă invit la partea a treia a tutorialului cu bluzița noastră Tuia. Bună, dragii mei, bine ați revenit la mine pe canal. Astăzi o să vă povestesc în continuare cum să lucrați această minunată bluziță pe care am început-o anterior, combinația din lana Gold Fine cu fir pufos, fie atlas, fie puteți folosi Angora Gold, fie orice alt fir cum am eu aici, am Drops Kid Silk, da? Important este să fie ceva pufos și aerat. Bun? În videoclipul trecut v-am explicat cum să faceți acest minunat raglan cu aceste mări, da? Cu aceste mulțiri. Și v-am spus, rămăsese să scot bluzița pe un fir ajutător, să o probez și să văd dacă mai am nevoie de înmulțiri. Asta am și făcut. Ca orice raglan, este bine să îl probați înainte să continuați lucrul și să faceți separarea între subraț și trunchi. Eu am scos pe un fir ajutător și mi-am dat seama că mai am nevoie cam de 5 cm să lucrez până la subraț ca să se așeze bluza mai bine. Și probând-o, am ajuns la concluzia că ar trebui totuși să mai fac o serie de înmulțiri, pentru că la subbraț trebuie să avem lărgime, să putem să ridicăm cu ușurință mâinile, da? Să putem să ne mișcăm, să nu ne strângă nimic. Și atunci, eu, pe această ultimă porțiune, vedeți, eu am mai făcut niște înmulțiri, numai că nu le-am făcut așa cum am procedat în partea de sus, din model, da? Cum v-am arătat mai sus că am făcut această tablă de șah din model, pentru că se ducea modelul la subbraț, da? Se ducea foarte jos și nu se așează foarte bine când mergeți cu modelul până la subbraț. Și atunci, e ultima serie de înmulțiri, da? Înainte să separ trunchiul de mâineci, am făcut pur și simplu din 10 în 10 ochiuri, am făcut o înmulțire, dar simplă, da? Pur și simplu cu metoda jeteului. Ea nici nu se vede. Dacă aici toate aceste înmulțiri le-am marcat cu model, ei, eu ultima tranșă am făcut-o fără niciun model, da? Ca să se așeze frumos. Acum, cum împart trunchiul și mânecile? Separat, da? Le lucrăm de acum încolo separat. Trunchiul am lucrat circular până în partea de jos, cu ochiul pe față, foarte simplu, iar mânecile cu rândul redus întors și o să le cos la interior. Bun. Cum procedăm? În primul rând, numărați toate ochiurile care le aveți pe andrele, da? Numărați cam câte ochiuri aveți ca să știți cum împărțiți. Pasul 2 este să probați pe mâine, că eu pur și simplu am luat țesătura, am pus așa pe mână sus și am văzut cam câte ochiuri, da? Am pus așa pur și simplu pe mână și am numărat cam câte ochiuri aș avea nevoie eu pentru mânecă ca să îmi ajungă, da? Să fie, să mă cuprindă în partea de sus a mânecii. Și mie mi-a rezultat că aș avea nevoie cam de 80 de ochiuri. Și eu am păstrat 80 de ochiuri pentru o mânecă, 80 pentru alta, iar restul ochiurilor rezultate, nu știu, cred că am avut vreo 300, dacă nu mă înșel, le-am împărțit, da, jumate pentru față, jumate pentru spate, da? Deci voi pur și simplu calculați cu câte ochiuri ați ajuns să aveți pe andrele, pentru că voi o să aveți probabil fie mai multe, fie mai puține ochiuri, în funcție de mărimea pe care o lucrați. Și pentru că aici voi faceți, nu știu, poate faceți mai multe înmulțiri decât mine, sau continuați raglanul mai lung, sau îl păstrați mai scurt, fiind o mărime mai mică, să zicem pentru copil, sau mărimea XS, da? Și atunci voi să aveți alt număr de ochiuri. Și pur și simplu puneți țesătura pe mână și vedeți, da? Puneți așa și numărați câte ochiuri v-ar trebui aproximativ ca să vă iasă mânica suficient de largă. E, și eu mi-am împărțit 80 de ochiuri pe o mânică, 80 pe alta. Și am continuat să lucrez mânica, da, cu rânduri dus întors, cu ochiuri pe față, da, până jos. N-am mai făcut nicio scădere, nimic, da? Bun. Am mers cu cele 80 de ochiuri până jos. Iar în partea de jos am schimbat andrele, da? Deci m-am întors la andrele numărul 2,5 cu care am lucrat gulerul și am lucrat manșeta cu 2,5. Numai că aici, din 80 de ochiuri, am scăzut, am lucrat două câte două împreună și am rămas pe andrele cu 40 de ochiuri, da? Ca să iasă această manșetă bufantă puțin, vedeți? Că oricum 80 de ochiuri pentru manșetă erau foarte multe, da? Dar
pentru că eu am scăzut aici, se și vede, ia, trebuie să dau camera mai aproape, se și vede că sunt lucrate aici două câte două, vedeți? Uitați-le, două ochiuri câte două, da? Deci din 80 s-au transformat în 40 de ochiuri. Și am lucrat cu modelul pe care vi l-am arătat în anterior, adică 3 ochiuri pe față, 2 pe dos, iar la o dată la 4 rânduri se face această răsucire ca să iasă această manșetă frumoasă, da? Deci aici am făcut scăderile practic înainte de manșetă, da? Am lucrat 2 câte 2 ochiuri. Și așa am procedat la ambele mânici, da? În ceea ce privește trunchiul, inițial aveam dubii dacă se fac răscureale sau nu. Până la urmă m-am hotărât și am luat 10 ochiuri în plus aici să fac răscureală. Zic, las-o așa să fie mai largă decât să mă strângă și așa, pentru că aceste bluzițe din fire din astea pufoase, aerate, da? Ele au nevoie să respire, ele au nevoie să stea lejer pe corp. Un astfel de fir moale și pufos nu se poartă pe piele direct, el trebuie să fie larg, da? El trebuie să fie, să stea lejer pe corp. Și atunci eu am încărcat pe Andrele când am unit fața și cu spatele, am încărcat pe Andrele încă 10 ochiuri aici, da? Prin metoda GT-ului luați 10 ochiuri și după aia continuați să lucrați spatele, da? Și așa am făcut de o parte și de alta a răscurelii de la sub braț. Ulterior, bineînțeles că astea aici, uitați, se vor coase. Așa. Uitați că, da, așa, o să se coasă frumos mâineca și gata, da? Dar nu așa, mâineca o să se coase aici. Uite așa, da? Așa o să coaseți mâineca. Aici, așa. Și așa, da? Ok. Bun. Am adăugat 10 ochiuri de o parte și 10 de alta a trunchiului și am continuat aici lucrul circular până jos, da? Deci de la sub braț până jos am continuat să lucrez circular. Am constatat că nu mi-ajunge firul, că eu aveam 3 gheme din astea de fir pufos și am mai cumpărat încă una, am mai comandat un ghem pentru că ele au 25 de grame. Inițial am crezut că ele au 50, nu știu de ce, uitasem. Și în timpul lucrurilor mi-am dat seama că nu mi-ajunge o porțiune și atunci am mai comandat un ghem. Am continuat lucrul câți centimetri am avut nevoie ca și lungime. Iar în partea de jos am trecut la Andrele 2,5, da? Pentru că noi partea de sus am lucrat-o cu Andrele mai mari. Am trecut la Andrele 2,5 și am făcut petelie de partea de jos. Nu am făcut aici nicio scădere, am lăsat-o așa pentru că am văzut că este ok, n-am vrut să stea pe șold, da? Să se vadă modelul așa și atunci am zis lasă să aibă lărgime așa ca să rămână modelul strâns pe partea cu șoldul, pentru că dacă făceam scădere în momentul în care o îmbrăcam, bata asta de jos se întindea foarte tare și nu îmi plăcea cum se vede, da? Și asta este toată bluzița, este un model simplu și complicat în același timp, pentru că tot farmecul lui este în acest raglan. Încă o chestie, acest raglan, ele se văd foarte mișto, aceste puncte de paiaje de aici, dar puteți pe punctele astea să coaseți mărgele, vă dau o idee, și atunci ar transforma acest raglan în ceva și mai și interesant și mai deosebit, da? Eu nu știu dacă o să cos ceva, probabil că o să o las așa, mă gândesc, s-ar putea să cos pe viitor. Acum trebuie să coasem la mânece aici frumos, așa să aranjez eu frumos răscureala asta și mâineca, da? Așa. Da, o să o cos eu aici frumos. Și ulterior o să-l spăl, dar o să-l spăl în apă rece, pentru că este fir prețios, ca să zic așa, și în general firele astea pufoase eu vă recomand să le spălați cu apă cât mai rece și nu trebuie, eu nu aș risca pe ăsta să-l bag la mașină pentru că este foarte ușor, îl pun pur și simplu în lighean, îl las cu puțin detergent și imediat se usucă,
Piesele vestimentare lucrate din mohairuri foarte subțiri și foarte fine, nu e nevoie să le spălați la mașină pentru că ele se usucă imediat. Pur și simplu le treceți printr-o apă cu puțin detergent și le limpeziți și le lăsați să se usuce. Ele se usucă foarte, foarte repede, da? Bun, urmează să facem toate operațiunile de finisare a acestui produs, da? Îl coas, că o să-l spăl și bineînțeles că o să vă arăt și rezultatul final, cum vine îmbrăcată această bluziță, da? Bun, dragii mei, eu aici îmi iau la revedere de la voi. Vă mulțumesc că ați lucrat alături de mine acest proiect și dacă nu lucrați identic sau dacă folosiți alte fire, important este să învățați tehnica asta de la Glan și să o notați acolo în agenda voastră pentru că o să vă prindă bine. Vă îmbrățișez, vă doresc o zi extraordinară și nu uitați că este păcat să irosiți timpul cu activități care nu vă fac plăcere. Pe curând! Thank you.